Patru s-a trezit într-o dimineață cu o idee. Nu, un gând clar. Nu, o intenție categorică. Să fie mai mare decât 5. Era necesar, pentru binele lui, pentru psihic. Era timpul să iasă din umbră și să-și pună amprenta, atât cât mai era în putere. Era timpul să se scrie și să se cânte despre el. Ideea îi încolțise mai de mult, deși inițial nici nu avusese curajul să o dezvolte în intimitatea gândurilor proprii. Îl amuzase. Da, îl amuzase propria lui ambiție și trecuse mai departe. De altfel, Patru fusese întotdeauna un individ timid. Nu era primul, nici al doilea, nu încăpea pe podium. Nu se dădea în spectacol cântând imnuri și stropind cu șampanie. Nu primea medalie. A rare ori vorbea cu 1, 2 și 3 și mai degrabă simțea distanța, aroganța lor. În special 1, primul, vedeta. Nu-și mai încăpea în piele. Vorbea despre el în exclusivitate. Majoritatea vreau să fie ca el, cel dintâi, cel mai special dintre speciali, dar se mulțumeau și cu 2 sau 3. Și 2 era nesuferit. Se lua după 1 în toate, hop și el, și apoi se contrazicea constant. Ba e albă, ba e neagră, hotărăște-te odată. Zicea că încearcă dualitatea, poate bipolaritatea. Dar să-l auzi pe 3, ci că e cifră sacră, se crede sfânt. De fapt, nu e decât a 3-a roată de la căruță. Și apoi, toată lumea îl plăcea pe 5. E rotund, are trecere, mai ales în școli. Număr prim și el, ca hoțomanii de dinaintea mea. Corpul omenesc are 5 degete la o mână, 2 ochi, 2 urechi, un nas, 4 țâțe la vacă. Nu, era vina lui. Vina lui era că stătuse deoparte. 4, băiete, e timpul să te implici. Nu i ardea lui de podium, dar acum, sincer, uitându-se la 5, nu vedea nimic din ce el nu avea. Și eu pot fi frumos, rotund și adulat. E timpul să mă vadă și pe mine soarele. 1, 2, 3, 5, 4. Suna bine, suna chiar foarte bine, ca o melodie în capul lui, ca un slogan, ca un... Desigur, îmi trebuie un slogan și o campanie și niște fani. Mulți fani. Mai întâi niște specialiști. Poate un avocat? Da, începem cu specialiștii. Să tatonăm întâi ce presupune să devenim mari. 4 nu mai stătu pe gânduri. Își luă frumos paltonul și se îndreptă cu încrederea unui 5 spre biroul domnului Mattison, celebrul matematician. O, domnul cardinal 4, intră, tocmai mă gândeam la tine. Citisem în ziar, cum în trecut, reprezentarea cifrelor 1, 2 și 3 cu tot atâtea linii cât valoarea cifrei a fost găsită rezonabilă, dar la 4 notarea cu 4 linii e obositoare. Așadar, indienii Brahmin au simplificat cifra 4 prin unirea celor 4 linii într-o cruce care seamănă cu semnul plus. Da, e obositor desigur să faci 4 linii, un supliciu pentru omenire. Mărâi 4. Ce voiam să spun, domnule 4, e că sunteți un plus pentru omenire. O scăldă repede domnul Mattison cu grație. Dar să lăsăm, ce va duce la mine în birou? Domnule Mattison, am venit să apelez la înțelepciunea dumneavoastră. Vedeți, am așa o dorință mai neconvențională. Doresc să devin mai mare decât 5. Interesant. Doriți să fiți 6? Nu, să ne înțelegem. Doresc să fiu în ordine după 5, să fac o rocadă mică. O învârteală. Să se numere 1, apoi 2 și 3, desigur, intră 5 și hop, 4. Adică eu. 4 lovi cu palma întinsă în piept declarativ. Fascinant! Exclamă Mattison, ridicându-se în picioare ca un resort. Fascinant! Și dacă îmi permiți, 4. Ce anume stă la baza acestei curioase ambiții? Domnule Mattison,
Pe măsură ce înțeleg lumea din jurul meu, mă simt tot mai constrâns de identitatea mea numerică. Îmi doresc libertate, să trec granițele aritmeticii convenționale și să-mi afirm existența dincolo de limitele ordinii numerice. Înțeleg. Dorința dumneavoastră vorbește despre un dor mai profund de autoexpresie și autonomie în cadrul structurat al matematicii. Dar, dragul meu 4, în timp ce visul tău este fără îndoială îndrăzneț, ridică întrebări profunde despre însăși natura numerelor. Într-adevăr, doctore Mattison, sunt nerăbdător să înțeleg implicațiile dorinței mele. Sunt convins că poate fi realizată, nu? Doar noi fi sortit să rămân pentru totdeauna subordonat ierarhiei numerice. Domnul Mattison se îndreptă cu creta în mână spre vechea tablă din fața lui. Să explorăm, spuse și începu să scrie câteva ecuații. Dacă am lua în considerare ideea că tu, 4, să depășești magnitudinea lui 5, ne-am aventura într-un teritoriu neexplorat, unde regulile aritmeticii nu mai au putere. Sunt pregătit să abordez necunoscutul. Foarte bine, dragul meu elev. Dacă tu, 4, ai dori să transcezi granițele ordinii numerice și să-ți revendici un statut mai mare decât 5, ne-am găsit în fața unei redefiniri a însăși structurilor fundamentale ale matematicii. Concepte precum adunarea, scăderea și comparația ar trebui să fie reexaminate, provocând secole de tradiție matematică. Căutarea ta ne invită să ne gândim la natura existențială a numerelor în sine. Să ne gândim. Mattison umplea cu fervoare tabla cu ecuații, cifre și teoreme, pe care apoi le tăia și spunea nu. Mai scria, tăia și scutura din cap. Nu. E mai complicat decât credeam. În matematic se schimbă tot, dar absolut tot. Nu mai are niciun sens. Nu mai e lumea pe care am studiat-o timp de 54 de ani, de 45 de ani, de... 4 simțea că l-a stricat pe domnul Mattison, care nu contenea să scrie pe tablă ca un dirijor sonat. Se scuză și închise ușa în urma lui, dar nu fusese nici măcar auzit. Mă scuzați. Nu. Când ieși în stradă, încă se auzea creta pe tablă și câte un nu scurt și strigat. Dar 4 nu avea de gând să-și bată prea mult capul cu asta. Poate nu e o problemă de cantitate, poate e mai simplu o problemă de lingvistică. Nu cred, pentru că nu vreau să-mi schimb numele în 5. Atunci, de filozofie, doamna Sofia ar fi chiar peste drum. Ba nu, o văd pe bancă în parc. Doamna Sofia era într-adevăr pe bancă în parc și părea că stă doar ca să contemple frunzele. Dumneavoastră, tresări ea din visare. Chiar eu. Vin în căutare de înțelepciune. O căutare nobilă, cu siguranță. Am o dorință mare, doamna Sofia, să fiu mai mare decât 5. O propoziție intrigantă. A transcede ierarhia numerică înseamnă a contesta însăși esența realității. Spune-mi, 4, ce crezi că se află dincolo de constrângerile ordinii numerice? Aceasta este exact ceea ce doresc să explorez, stimată filozof. Pot eu, ca 4, să devin ceva mai mare decât o simplă valoare numerică? O întrebare profundă, cu siguranță. Să ne aventurăm într-o călătorie a cercetării filozofice împreună. Dacă am luat în considerare ideea că tu, 4, să depășești limitele ordinii numerice, trebuie să reflectăm mai întâi asupra ceea ce înseamnă identitatea. Mă definesc eu doar prin valoarea mea numerică sau există mai mult în esența mea decât poate vedea ochiul? Suntem definiți de etichete și clasificări externe sau posedăm o esență care transcede astfel de limite? Ești mai mult decât un simplu simbol numeric pentru că ai
o esență unică ce sfidează categoriile convenționale. Dorința ta reflectă o nevoie fundamentală în cadrul condiției umane, căutarea de sens și scop dincolo de constrângerile normelor și convențiilor sociale. A deveni mai mare decât 5 înseamnă a-ți afirma autonomia și aspirația în fața incertitudinii existențiale. Da, foarte profund. Îngăimă 4, care încetase să asculte după prima propoziție. Iar dacă el încetase să asculte, deși pe el îl interesa răspunsul cel mai mult, știa că altcineva n-ar fi ascultat nici atât. Așadar, răspunsul nu se afla probabil nici în filozofie. Mulțumit doamnei Sofia, care rămase mai departe pe bancă în contemplarea noii idei. Avea nevoie de ceva mai pragmatic, ceva ancorat în lumea modernă. Oameni grăbiți care au uitat toată matematica învățată în liceu și își bazau calculele pe telefonul mobil și pe regula de 3 simplă. Oameni care nu aveau răbdare să asculte filozofii sau chiar să-și pună prea multe întrebări. Cu pași pragmatici se îndreptă spre bancomat. Între noi fie vorba, nu este o coincidență că în dreptul cifrei 4 pe tastatură se află simbolul dolarului. 4 era înstărit. Cum prea bine știm, nu frecventa petrecerile lui 1, 2 sau 3, așadar fondurile erau din plin. Și până la urmă, gândi el, banii vorbesc. Totul este o problemă de percepție, nici măcar o problemă. O provocare, domnule 4. Se afla la ultimul etaj al clădirii de sticlă din centrul orașului. Priveliștea era fantastică. Echipa de marketing cu directorul în frunte era pregătită de prezentare, cu cafea bună, digerată de maimuță indoneziană, covrigei fără gluten, fără conservanți, fără sare, 4 tipuri de apă plată pe masă, un ecran mare cu grafice și litere mari cu font modern. Lucrăm la imagine. Altceva nici nu ne interesează. Bine, o să vă coste, dar asta discutăm la sfârșit. Mai întâi vom face niște studii, adică să vedem unde ne situăm. Studii, domnule director alt? Studii pe oameni. Care e percepția oamenilor despre 4 în prezent? Care e sentimentul pieței dacă 4 este mai mare decât 5? Ați făcut foarte bine că ați venit la noi. Avem acces. Vom face grupuri de test și vom obține rezultatele. Înțeleg. Iar apoi? Apoi le interpretăm. Pe baza rezultatelor umblăm la imagine, vom crea un brand, o identitate vizuală. Eu mai mare decât 5. Ce doriți dumneavoastră? Dacă există fonduri, absolut. Vorbim despre ceva măreț, fundamental, publicitate, media, știri, cumpărăm fani, găsim un slogan puternic, inundăm toate aplicațiile, organizăm meeting-uri, strângem semnături, mobilizăm piața, schimbăm lumea. Desigur, va trebui să ajungem și în presă și în școli, poate chiar va trebui să încercăm un parteneriat cu biserica. Dar dacă 5 vociferează sau se opune, avocații noștri se interesează deja despre asta. Este 5 stăpân pe 5? Există o marcă înregistrată? Un patent? Ceva? Cred că nici nu s-a închisit. S-a luat după niște convenții antice și de demult. Dumneavoastră sunteți un vizionar. Sună bine. Campania răsuna global. Echipa de marketing era cu ambele mâini în buzunarul lui 4, dar și el era total implicat și împăcat cu ideea. Analizele inițiale arătau că 4 fusese văzut ca o cifră de umplutură, puțin carismatic, iar în unele locuri chiar aducător de ghinion. Toate acestea făcură o gaură mare în puțină încredere în sine pe care și-o cultiva zilnic în oglindă cu voce tare. Apoi au venit cu o schimbare de look. Haine noi în culorile primăverii târzii, puțin fond de ten de estompare, câteva kilograme date jos, o freză demnă de 7 și multe ședințe la dentist pentru un zâmbet câștigător.
Avea acum un logo bine conturat, cu semnul plus, marcă înregistrată. Și dacă tot erau acolo, au înregistrat și 5 în caz de viitor necaz. Ședințele foto cu modele și influencer media, care purtau tricouri cu 4 mai mare decât 5, arătau semnul 4 în loc de pace, zâmbeau enigmatic, purtau ochelari de soare și aveau un fundal romantic sau periculos, undeva la apus, însoțit de hashtag-uri Diez for the cause sau Diez Echi4. Politicieni, artiști, celebrități și oameni de știință apăreau în interviuri ca mari susținători ai mișcării Forever, adică 4 întotdeauna. Corporațiile mari au văzut o oportunitate de a profita de controversa din jurul lui 4 și au oferit contracte de sponsorizare profitabile. 4 a devenit fața noilor campanii publicitare, apărând în reclame, pe panouri și pe ambalajele produselor. Povestea luptei lui 4 pentru recunoaștere s-a răspândit captând interesul comunității internaționale. Organele de presă din întreaga lume acopereau fenomenul conducând la interviuri, documentare și discuții academice despre semnificația culturală a identității numerice. Titluri precum 5 în disgrație, 4 e mai mare, o îngrijorare sau ceam cinciar și ceam pătrar erau accesate de milioane de utilizatori. Desigur, 5 văzut de cuvință să se implice și să-l dea în judecată pe 4, a cărui echipă ceru ca totul să fie televizat. Echi4 era la curent cu toate nuanțele procesului și discuta aprins tot ce se întâmpla pe YouTube și în podcasturi dedicate. Oamenii erau captivați de tupeul lui 4, țineau la aspirațiile lui din tot sufletul și scandau pentru el în stradă de dimineață și până seara. Teoriile conspirației începuseră să înflorească într-un ritm alarmant. Se răspândea tot mai mult ideea că tabla înmulțirii fusese o înșelătorie masiv orchestrată de unul încă din antichitate. Emisiunile Ce nu vor să știi despre înmulțirea cu 5 sau De ce vedem cifre peste tot erau intens dezbătute. Comentatorii de ocazie deveniseră peste noapte experți în simbolistică numerică. Se vorbea despre cercul secret al înmulțirii, o societate ocultă veche de mii de ani care ar fi încifrat practici ezoterice și formule sacre pentru a menține controlul și obediența globală. Matematicienii nu mai erau văzuți ca profesori, ci ca discipoli inițiați infiltrați ca păstrători ai dogmei numerice din școli și până în cele mai importante domenii. De cealaltă baricadă, susținătorii lui 5 și ai ordinii firește a lucrurilor nu le venea să creadă că trebuie să explice de ce 5 e mai mare decât 4 și mai mult de ce nimeni nu-i credea. Lumea se segregase în două echipe, una tradiționalistă și învechită, care încă mai credea în matematică și algebră, și cealaltă, lumea nouă, superioară, modernă, pură, care trăia după propria regulă și număra deja 1, 2, 3, 5, 4 în orice situație. Importantă era percepția, să fii ceea ce vrei să fii, să ai vise cât mai mari și să lupți să le realizezi. Greu am putea explica haosul generat în lume și totuși prevăzut de domnul Matheson într-una din lucrările sale savante, citită din păcate doar de alți savanți care i-au și dat dreptate. Viața fusese dată peste cap în cel mai abrupt mod. Oamenii nu mai știau să citească ceasul, să scrie, să socotească, să numere. Ajunseseră să renunțe sau măcar să ocolească complet cifrele în orice făceau, ceea ce era imposibil. Rezultatul? Confuzie, haos și disperare. Această disperare tempera destul de mult avântul noului val, deși rămâneau mulți care erau pregătiți să moară cu 4 mai mare decât 5 la gât și să nu recunoască niciodată că poate comiseseră o eroare. Erau băgați adânc în problemă, cam la fel ca și 4. După vârful nebuniei din media, 4 intrase într-o perioadă grea.
Campania începea să-și piardă din avânt, iar realitatea îl lovea fără menajamente. Avea o săptămână proastă. Discuțiile cu banca îl pregăteau că fondurile începeau să se împuțineze. Avocatul spunea că apărarea lui Cinci prezenta fapte solide care ar putea convinge jurul. Încercase să prindă un tren, dar nu înțelegea la ce oră să fie pe peron. Pe tabelă scria 4/5. Primea într-una scrisori de amenințare. Singur, în apartament, se uita în oglindă, încercând să-și facă curaj cu voce tare. Atunci sună soneria. Ciudat, de obicei era anunțat de musafiri. Se apropie de ușă, pe vizor silueta înaltă a lui Zero. "O, nu," gândi el, "oare mai am timp să mă prefac că nu sunt acasă?" Era prea târziu. Zero deja pătrunsese în apartament, trecând prin ușă și levită spre fotoliu unde se și așeză. "Un pahar cu apă, te rog, să-mi trec moleculele." 4 se conformă imediat transpirat. "Dragă 4, ce faci?" "Of, bine, știu, momentan poate nu, dar curând, cine știe, cât de curând, știi? Credeam că într-o lună am terminat, dar 5 nu se lasă. Grozav se mai tărăgânează deznodământul. Și apoi e un vis mare, singurul meu vis autentic și mare. 4. Eram sătul de acel 4 timid unde îl pui acolo stă. Eu de acum, ăsta da 4, mult mai mare și mai important. Toată lumea vorbește, desigur, și de bine și de rău, dar publicitatea e publicitate, nu-i așa? Încercarea de a fi mai mult, de a face mai mult, de a deveni mai mult, de a depăși propria condiție, este una nobilă. Da, așa e, se entuziasmă 4, care de când începuse tot tăvălugul nu mai vorbise cu nicio cifră. Mă bucur că ești de partea mea, în sfârșit. Drept să-ți spun, Zero, m-am cam speriat că ai venit să mă cerți. Fără să-și schimbe poziția, expresia feței și mai ales fără să țină cont de intervenția lui 4, Zero continuă. Mijloacele prin care obții un alt statut sunt importante. Le obții prin exemplu personal, printr-o elevație morală deosebită, sau prin mită și manipulare, tupeu și fanfaronadă. 4 ținea privirea în pământ. Cei mai mulți bani se duseseră pe influențarea presei și mită către politicieni, dar fusese generos cu destule mâini de tip greblă. Lumea ar fi fost în stare să promoveze orice, oricât de nociv, atâta timp cât erau bani. Dar valorez mai mult, crede-mă. Nu există valoare în sine. Tu ai un rol. Valoarea ta nu e 4. Valoarea ta e dată de cât de valoros te faci tu. În rest, suntem toți un număr, o convenție. Nu avem o valoare intrinsecă. Eu, teoretic, nu am valoare. Și totuși, un 0 în plus la coadă face o mare diferență pentru investitor. Suntem, nu suntem, totul e așa cum e, dragă 4. Noi, cifrele, domolim haosul, nu îl creăm. Te rog, repară-ți greșelile. 0 dispăru efectiv, iar 4 se simți incomod cu oglinda în față. Făcuse destule lucruri de care îi era acum rușine. După multe ore de reflecție, își sună avocatul și ceru să renunțe la proces fără să dea explicații. Era iar doar el, singur și timid, de data aceasta cu un dulap plin de cutii cu tricouri cu 4 mai mare decât 5. Ai încercat, se gândi. Imediat sună telefonul. Era unul. Hei, băiete, un efort grozav, ești unicul care s-ar fi gândit la așa ceva, deci putem fi buni prieteni. Hai,
Ne așteaptă o noapte de pomină. Sărbătorim. Vine toată gașca, începând cu mine până la 10. Da, vine și 5. Te-a iertat că n-ai mai continuat cu procesul. Pe cuvânt, te luăm pe la 4 cu o limuzină, că ești vedetă. 4 închise buimac telefonul și se aruncă în pat. Inima îi bătea cu putere. M-a sunat 1. Poate, de fapt, asta era tot ce-și dorise, să simtă că aparține și el de grup. Sfârșit.